Salutare tuturor, sunt eu, Amărpidelia Pony, iar astăzi o să ne jucăm Adopt Me. Deci vreau să fac un video cu Adopt Me pentru că... Nu! Pentru că acum câteva secunde eu mă jucam Adopt Me și s-a închis pentru că zicea closing for another update. Deci, hai să vedem dacă au venit ouăle Dino Eggs, pentru că știu că o să vină Dino Eggs în loc de Ozzy Eggs. Deci, hai să vedem ce update este. Nu știu dacă s-a pus. Ok, nu s-a pus nimic. Ok. Dar scria closing server for another update. Nu știu ce s-a întâmplat. Acum ești afară la Mami, vreau să... Ok, să continuăm. Deci nu știu ce update s-a pus, dar nu cred că s-a pus nicio AD. Habar n-am ce s-a întâmplat. Dar mă rog, deci s-a întâmplat ceva foarte ciudat. Pentru că așa s-a mai întâmplat, cred. Nu știu exact. Dar ce update este? Poate încă nu s-a pus? Nu știu. Dar vreau să știu ce update este. Deci scria closing for another update. Dar ce update? Că vreau să fac update-ul. Că de-aia am început să fac un video. Ok, nu e nimic. Dar a spus closing for another update. Habar n-am ce s-a întâmplat. Poate acum pun ouăle și poate după o să închidă din nou gen serverul și o să așteptăm puțin pe site. Dar nu știu, habar n-am ce s-a întâmplat. Ok, ce-s asta? Doamne, nu? Ce drăguț. Asta cu 300 de rob. Drăguțe, nu pot să zic că surute, dar nu prea vreau niciuna de aici. Nu vreau niciuna de aici. Bun. Niciuna nu e frumoasă, sincer să fiu. Hai să mai dăm prin toate magazinele până găsim, frate, ceva, că nu știu, nu văd update-ul. Ce update? Acum am văzut că a dispărut cercul ăla cu cercul aici. De unde este cercul aici? Cercul ăsta de aici, unde este cercul meu? Mă rog. Nu contează. Nu știu că a dispărut cercul, nu știu ce s-a întâmplat. Dar nu mai știu, că nu m-am uitat dacă era cercul când am intrat acum câteva secunde. Dar cred că era, pentru că nu știu ce s-a întâmplat. Okay. Deci nu știu ce s-a întâmplat, deci efectiv, deci practic s-a închis serverul pentru un nimic, pentru că nu văd niciun update. M-am dus la nursery, ouăle nu sunt acolo. Dino. Nu știu ce update s-a pus, dar m-a scos așa el din server. Deci a scriut closing for another update. Și după aia, deci practic mă spana, deci mă băga la loc, mă scotea, mă băga la loc, mă scotea, mă băga la loc, mă scotea. Deci practic, nu știu, mă spama, nu știu ce s-a întâmplat. Jocul, nu eu. Poate pentru că este un alt server, habar n-am. Nu știu. O să fac eu un bebel, de ce nu? De ce nu? Uite așa. Îmi iau pe pengu, dăguțu, pengu. Asta da. Pengu. Tu dormi. Eu nu vreau să dorm! Eu vreau pe cal să dorm!
Ok, nu merge treaba cu adoptat. Și sunt sigură că o să mai zică din nou closing server for another update. Cu siguranță cred, pentru că da. Cred că și la fata asta s-a întâmplat chestia asta, habar n-am ce s-a întâmplat. Dar nu contează. Nu contează. Deci habar n-am ce s-a întâmplat. A fost foarte ciudat. Și cu siguranță cred că o să mai zic asta din nou și o să mă spaneze din nou. Deci, dacă nu-i dădeam restart la tabletă, mă spana până vai de capul meu. Mă spana până nu mai puteam. Până mâine, cred că mă spana. Dacă nu-i dădeam reset la tabletă. Că era butonul de leave, dar nu mă lăsa să apăsam pe el și nu mă lăsa să dau leave. Deci, să spana cu siguranță. Și deci... Ai, bă, 500 de Robux să intri acolo doar pentru un popcorn și atât? Pe bune? Adică nu știu exact. Ok. Nu. Care este update-ul, oameni buni? Că vreau să văd update-ul. Nu contează. Băi, eu vreau să văd update-ul. A făcut chestia degeaba, pe bune. Degeaba m-a scos din server. Care este update-ul? Vreau să văd update-ul. Că aș vrea să văd ce vorbesc cu oameni buni ăștia, oamenii ăștia. Aș vrea să văd ce vorbesc, dar nu pot. Eu să-i dau să văd despre ce e o vorba, dacă știu să, mă rog. O să pun puțină pauză și o să văd dacă a postat cineva un video cu update-ul ăsta, gen Megan Place, I'm Sana sau, mă rog. Revin. Ok, deci m-am uitat la un video și zicea despre fossil egg. Na, cred că e tot diamond, dino egg, gen cu dinozauri. Dar aș vrea să... Oh my gosh, aș vrea să văd din nou dacă... Cum va fi mai tare? Nu cred că săr mai tare. Sau... nu săr. Vreau să văd când odată că ați zis closing for another update. Sincer să fiu, cred că pe... Deci azi suntem pe 10 septembrie sau... august. Nu, septembrie, cred. Da. Cred că suntem pe 10 septembrie și pe 12 septembrie cred că se va pune update-ul cu fossil eggs. Nu știu exact, nu mai țin minte, dar zice ceva după... Nu știu, dar vreau să apară ouăle astea, vreau să apară, vreau să apară... Ok, haideți să ne jucăm puțin alt joc. Hai să vedem de ce. Da. Septembrie 12 la 2 PM. Nu știu despre ce zicem. Nu știu despre ce zice aici. September 12, adică poi mâine la 2. Mâsătul nu știu ce înseamnă, dar nu știu ce se va întâmpla. Cred că vor veni skin-uri noi, după cum văd skin-ul ăla. Cred că vor fi skin-uri noi, pentru că da. Deci, da, nu știu ce să ne
jucăm, dar nu prea vreau să ne mai jucăm Adopt Me sau Piggy. Dar ce m-am jucat? Hai să ne jucăm Tower of Hell, că nu ne-am mai jucat de o groază de... Și era jocul meu preferat. Acum este Piggy, doar că n-am. Pixels. Asta este una dintre cele mai ușoare, sincer să fiu. Voi, cioare mari. Nu contează. Uite că am reușit. A fost destul de ușor. Nu pot să zic că a fost ușor, cel mai ușor. Dar nici greu. Vai. Mi-e frică să nu cad. Da! Deci am făcut aia. Mai pe. Așa. Pixels din nou. De ce au pus Pixels ăsta? Ca să cad eu și să mor. Ok, Pixels e destul de ușor și da, mă pricep destul de bine. Bine, nu la ăsta destul. Adică nu pot să zic că mă descurc gen foarte rău, dar nici foarte bine. Nu știu cum să fac wall flick. Sau nu știu cum să numește. Cred că se numește wall flick. Da. Doar nu te mai lipi de aia. De ce fac chestia asta? De ce merg în față? De ce? La 500 sau la 600, nu mai știu exact. Stați să mă uit. La 500 poți să cumpări Invisibility, deci este destul de bine, pentru că când o să am nevoie o să pot să cumpăr Invisibility. Okay. Hai să o facem pe partea asta, pentru că destul de multe ori am făcut-o pe partea asta și am reușit. Deci deci eram atât de aproape să cad. Da, dar am căzut acum, de ce nu? Știam eu că picioarele astea nu sunt bune. N-am skill bun. Cu picioarele astea sau am, nu știu. Și lui fata asta este așa, dar mă rog. Trebuie să-ți cumperi skin-ul ăla care vin cu picioarele. Adică skin-ul ăla pătrat. Trebuie să ți-l cumperi, cred, ca să nu-ți mai stea în aer picioarele. Adică corpul. Nu mă... Cogea skin-ul ăla. Vedeți skin-ul ăla de la băiatul ăla. De ce am făcut chestia asta? Vai, nu mai sunt bună deloc la Tower of Hell, că nu m-am mai jucat de mult. Și mi-am pus picioarele astea groaznice. Mai bine nu mi le pun. Vai, Doamne. Mai bine nu mi le puneam, sincer, pentru că, nici nu sunt prea frumoase. O să le schimb. O să le pun pe alea normale. Uite că aici nu arată că stau în aer. Mă rog. Lasă-mi skin-ul ăsta cât mă joc. Tower of Hell, după aia mi-l schimb. Deci au cumpărat low gravity. Nu! Aoleu. Pe bune, de ce asta? Ok, și da, știu cum să folosesc Shift Lock, doar că nu vreau să folosesc Shift Lock, pentru că Shift Lock este foarte greu de folosit. Mă vedeți? Aoleu, hai odată!
ce-au cumpărat prostia asta de Foggy. Ok, e același... De ce am înțeles? Ok, cu siguranță nu sunt bune. Nu prea contează avatarul, dar mă rog. Nu fac așa să fii frumos. Da. Aștept secunde, aștept. Gata. Ei, sunt prima. Ei. Nu asta. O să cad. Ok, de asta putem folosi shift pentru shortcut, pentru un shortcut. Shortcut înseamnă scurtătură. Deci o să fac o mică shortcut acolo, ca să nu mai cazi de multe ori. O să fac shortcut-ul ăla și va fi mult mai ușor. Shortcut-ul ăla nu vreau să-l fac gen să meargă așa și așa. Nu. Băi, dar nici măcar săritura aia nu pot să fac. Ce doamne s-a întâmplat cu mine? Ok, e clar că nu mai știu să mă joc. Uite așa. Da. Trebuia să merg puțin mai în față. Doar puțin mai în față. Dar de ce să merg? Nu prea contează skin-ul. Dar na, dacă vreți să vă faceți frumoși puteți. Nu am spus nu. Dar la Tower of Hell nu prea contează skin-ul, pentru că da. La Pe bune, la Tower of Hell contează mai mult skill-ul. Gen, să te descurci bine. Shortcut. Ok, nu mă întrebați de unde știu engleză, pentru că sunt în Anglia, desigur. De unde știu atâta? Pentru că și când eram mică știam puțină. Nu știam multă, dar nici o groază. Adică nu știam multă, dar nici puțin tare, gen deloc. Na, știam și eu să zic Apple, mami, nu știam ce puteam să zic, dar știam să zic ceva în engleză. Ok. Nu prea mai vreau să folosesc shortcut, adică scurtături, pentru că da, nu vreau să cad. Că dacă cad... Vai, Doamne, deci aproape am căzut de tot. Mersi. Sunt lucky. Ok, după ce termin nivelul ăsta, voi închide videoul pentru că da. Vreau să mă duc afară, doar că da. După ce termin videoul, pentru că aș vrea să termin tower-ul ăsta. Ok. Da. Ok, hai să continuăm. Am pus puțină pauză, nu știu dacă o auzit pe mama mea, dar nu contează. Cu siguranță ați auzit-o bătând din geam, dar să nu mai bat mai bine. Că mă desconcentrează și nu vreau. Că logică vreau să câștig și na. Cu ea nu pot. Ok, unde trebuie să merg? Aici. Să termin acest hobby. Așa, mă descurc destul de bine. Mult mai bine decât cu picioarele alea grase. Ok, sper să nu dispară timpul. Deja am reușit până sus. Perfect.
Isn't that the very cheetah? Very, very cheetah. Oh. Acolo încă mai arată că sunt așa galbenă, unde sunt eu, aia de sus, de tot. Încă mai arată că sunt cu skin-ul ăla, dar nu! Dar nu! Mi-am câștigat, cred că, X-ule. Boing! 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 Ok, haideți să mai facem un mic tower. De ce nu? Că l-am terminat destul de repede. Hai să vedem dacă putem să-l facem din nou. Ok. Cu siguranță nu cred că mai putem în atâtea secunde. Dar aș vrea... Mă descurc destul de bine la asta. Adică am început să mă descurc destul de bine. Ok, n-am mai reușit. Da, logic, între minute ar trebui să reușesc. Timpul merge destul de repede. Ok, facem towerul ăsta cât de repede putem. Mă gât, toată lumea se înghesuie. Ui, Doamne. Lăsați-mi măcar o pătrățică, pe bune acum. Ok. Există foarte multe scurtături, doar că nu vreau să le fac, pentru că cu siguranță o să cad dacă le fac. Și nu vreau. Logic. Bine pus aia că dacă nu puneam aia, cu siguranță cădea. O mă gâm. Nu ăsta. Pe bune, de ce l-au pus pe ăsta? Haide să intru în alt server, pentru că nu vreau să fac nivelul ăla. Spinner ăla. Sau nu știu cum se numește, dar mă rog. Yay! Loose Bricks. Ador cu nivelul ăsta, îmi place. Dar îmi place, dar trebuie să sar de... Nu trebuie să sar deloc. Bine, dacă te duci în spate prea mult, atât. Dar în rest nu trebuie să sări. E ușor. Destul de ușor. Doamne, deci înainte plângeam cât de greu mi se părea, dar acum nu mai mi se pare greu deloc. Mi se pare foarte ușor. Pentru că este ușor. Și nu glumesc, chiar este ușor. Deci am mai postat un video cu Roblox. Deci ar vrea să-l postez. Când postez video ăsta, când îl termin. Să le postez pe amândouă, dar nu deodată. După ce îl postez pe ăsta, îl postez și pe celălalt. Pentru că da. Speed. Ok. De ce nivelul ăsta? Urăsc nivelul ăsta. Chiar nu-mi place nivelul ăsta. Nu vreau să fac nivelul ăsta. De ce trebuie să fac nivelele astea care mie nu-mi plac? De ce trebuie să le fac? Semnul întrebării. De ce trebuie să le fac? Semnul întrebării. Bang. Măcar l-am reușit. Hexagon. Havioc ăsta. Cum se numește? De ce? Am călcat fix acolo. O să intru în server. Ok, da. Intru în server. Să nu râzi de avatarul meu, dar o să mi-l schimb la loc. Doar vreau să mă joc puțin. Și, na. Pe bune. Pe bune. De ce au pus aia acolo? Nu, nivelul ăsta. De ce nivelul ăsta? Urăsc acest nivel. Nu vreau să-l fac. Îl urăsc.
bine. Nu mai contează. L-am făcut. De ce n-am rămas acolo? De ce n-am rămas acolo? Mai bine era să rămân acolo, că nu mai am chef să-l fac din nou. Sau poate? Ok, oricum mai avem câteva secunde. Băgă-te, urât. Băgă. Mă descurc destul de bine și cu shift lock. Dar, mă rog, mult mai bine fără. Înainte ziceam că, wow, shift lock este cel mai ușor din lume. Doar pe ăsta să-l folosesc. Dar nu-l mai folosesc aproape niciodată. Nu te ajută deloc. Deci, gen Pink Leaf e un youtuber. Deci zice că e mult mai ușor cu shift lock decât fără shift lock. Habar n-am cum, dar fără shift lock e mult mai ușor. Și nu glumesc poate pentru el, pentru că are altfel de skill. De skin, pardon. Dar eu nici să nu-l văd pe tine. Dacă am nevoie să fac câteva scurtături, ceva, dar nu-mi trebuie mie. Mie nu îmi trebuie shift lock. Dacă nu v-ați înghesui în mine, ar fi mai bine și aș reuși. Dar dacă tot vă înghesuiți, oameni buni, zic că sunteți la Lidl. Zic că mergeți să luați mâncare de la Lidl. Așa de tare să vă înghesuiți. Mă rog. Gen pentru asta va trebui să folosesc shift lock. Pentru că fără shift lock n-ai cum să reușești, sincer. Și mi-o lene să-mi opresc shift lock-ul. Haide, băi! Dar de ce au pus așa departe? Că nu mai am chef să fac asta din nou. Deci foarte multă lume atinge la liniile astea. Doar eu nu. Aia de acolo. Eu nu ating. Habar n-am. Mă gâdăi, uitați-vă și voi cum le ating oamenii ăștia. Ok, e clar că sunt noob la Tower of Hell. Ok. Iar melene să opresc shift lock. Să mai... Ok, nu... nu pot să cred că am reușit. Fără shift lock. Shift lock, sincer să fiu, shift lock uneori face săriturile mai mari, dar uneori le face mai mici. Ca acum. Adică când am încercat cu shift lock, a făcut săritura mai mică și am căzut. Dar fără shift lock am reușit. Nu pot să cred cum. Nu te grăbi. Doar nu te grăbi. Ideea este să reușești. Asta cred că... Up? Oh, nu. Oh, nu. Oh, nu. Oh my God. Deci dacă nu reușesc asta, o să țip. Deci am reușit câteva tower-uri până acum. Sper să reușesc și pe asta. Lumea uneori spune că... Pe bune. Nu mai trebuie, fac altul. Alt tower. E același Tower of Hell, doar că are alte nivele. E ăsta care îmi place mie mult. Place destul. Pe bune, de ce din nou ăsta? Wow. Să folosesc scurtătura. Ne. Hai dat. 3, 2, 1, sări. Ok. Oleu. Ei! Ui!
Mg. Deci mi-e o frică să nu cad. Asta dacă o să cad, o să fie bine, pentru că o să cad pe asta. Dacă. Să sperăm să fie bine. Oh, nu astea. Nu! Trebuia să cad. Ok, știi ceva? Acest video se încheie aici. Ok, dacă vă uitați, dați un like și subscribe. Da, deci ca să vedeți și voi că o să-mi schimb nu! Avatarul, o să vă arăt cum îl schimb. La loc. Chiar. Ok, deci, dacă vă uitați, să dați multe like-uri, vă rog, share și subscribe, vă rog, abonați-vă dacă nu mă las de YouTube. Eu mă gândesc să mă las de YouTube, dar nu, vă mai las puțin. Ok, deci, pa! Doamne, ce voce. Ok, deci, pa!